să întrețin mai ușor ca orice pavaj. Ca orice pavaj. Pavajele clinker, neavând absorție de apă, ori cu orice îl pătezi, cu ulei, cu vin, cu orice, se poate curăța, cu vapor, cu... Deci întreținerea la pavaj nu necesită o foarte mare atenție. Deci se poate curăța foarte repede. Mai curând, marmura, granitul sau pavajele din beton, având absorbție de apă, se pătează foarte repede. Pavajele clinker nu se pătează, fiindcă nu are absorbție de apă, deci dacă vorbim, m-ați întrebat de întreținere, foarte, foarte, foarte ușor. Urmele de ciment se poate curăța cu, să vă dau acum un termen popular, și cu oțet cu apă. Există de la firme diferite în magazine, la retaileruri cei mai mari, soluții, nu știu dacă pot să-i dau numele, există soluții de exemplu de la firma Meleruni, soluții speciale pentru curățarea petelor de ciment, dar cel mai popular se poate curăța și cu oțet cu apă, după aia se șterge cu buretele, cu umeri, de 2 ori se face aceeași ecuație și se curăță foarte repede. Indiferent, normal, produsele care se găsesc în magazinele mari sunt produse cu acizi. Nu, fiindcă pavajele clinker, cărămida aparentă și pardoserile clinker sunt produse din argilă naturală, care nu au necesitat pigment de vopsea în argilă. Atunci nu ar avea ce să decoloreze. Ele, neavând absorție de apă, produsele chimice intră în contact numai cu cimentul care e pătat pe material. Îl descompune, adică cum ar veni, îl fermentează, îl descompune, după care noi venim cu apă, îl spălăm și la materialul clinker nu-i face absolut nimic. Nici rău, nici bine. Pavajul, cărămida aparentă, pardoseala, fiind din același material, argilă naturală, îmbunătățită cu șamotă, nu îi face nimic. Toate sunt același material. Și pardoseala, și cărămida aparentă, și pavajul extrudat clinker.